prieteni, eu sunt Andreea, am primit câteva provocări de la voi și cum am zis în episodul anterior, că o să fac câteva provocări. Nu știu, am ales câteva, dar unele trebuie făcute și în casă și de mâncat, așa că pe celelalte o să le fac în următorul episod cu provocări. Prima provocare e de la Marius Mirică, care spune: să-i zici la un băiat, te iubesc de 3 ori, accepti întrebarea? Deși asta ar fi fost provocare, dar încercăm. Hei! Acolo e Andrei. Andrei, el e unchi miu, să nu se înțeleagă greșit. E unchi miu, eu sunt nepaxa, să nu se înțeleagă greșit. Deci, mai mare decât mine? Sunt mai mare decât el, așa că te iubesc, te iubesc, te iubesc. Ei, mi se vede degetul. Așa. Așa, să mergem așa. Revin imediat. Gata, am adus scorțișoară și mi-e frică, deci o să mă dau mai încolo, că mi-e frică să nu mi explodeze toată în gură. Și încep. Ce din care ia ți-ai, Andreea? Da. Nu-i bună. Să revin imediat. Uite-te nou. Provocarea cu scorțișoară a fost de la Mario Barcău, care mi-a dat-o pe Messenger și nu cred că o vedeți pe Facebook. Și astea cred că au fost majoritatea puse pe Messenger. Și Dragoș Ștefan Sandu tot să mănânc scorțișoară. Doar că Mario a spus mănâncă scorțișoară și Dragoș a spus te provoc să mănânc scorțișoară. Același lucru și am făcut provocare la amândoi. Așa, următoarea provocare, Preda Alexandru, să bei cola cu sare. 2 puncte, paranteză, paranteză, paranteză. Da. Avem aici... Pe mine m-a întrebat de o provocare și am zis. Da. Este provocarea mea. Aici e cola, e neîncepută și sare. Vom face o explozie. Așa, avem o cană, nu mă judecați, și cola și sare. Le punem la un loc, explozie. Deci desfacem asta. Acolo e Andrei, se prostește. Da. Exploda. Andrei, ai agitat-o? Eu unde sunt? Nu. Nu prea mult. Nu prea mult, dar vorba tămani. Vai, văleleu, mi-e frică. Văleleu. Vorba bine. Mai bine o dus. Gata. Mi-ai făcut pop. Doamne ajută. Lasă că-ți dau și ție după ce Iai. o să bei din cana mea. Iai. Cola. Programul cola și N-am mai puțină sare. toată sticla de cola, că pe urmă nu mai bea nici Papa Pius. Deci Andrei nu mai bea pe urmă. Ba da. Cam atât am Vreau pus să fac și eu provocarea. Pot să beau și eu. Pot? Da, și tu bei. Ia, Da, bei după ce termin eu. Da. Și îmi pui și mie sare. Ca să nu ziceți că o să trișez, vreau să iau aia, dar cum se numește aia? Aia, știi, dă ei tu sarea, dar asta îi dă pui așa. Curci. Cât pui? Ca să m-am făcut agit. Ia. Ia. Da, îmi tot miroase acolo, dar în fine, mi-e frică. Ia. 1, 2, 3. Zici că e dulce, formă e sare. Vreau și eu. Nu e bun. Da, o beau pe toată, na, dacă am făcut-o. Cola. Mă, l-ai deranjat pe pisicus. Ai, ce Sofie! Nu-i Sofie, pisicus ăsta. Mă, nu mai pune la pe mine. Ce mai faceți voi, da? Lume. Măi, gata! Ați mai faceți lume? Andrei, dacă nu lași pe pisicul să face și nu plecați din cadru, nu-ți mai dau cola. Păi, așa scap eu de ei. Bine. Vreau și eu să-mi gust. Gata provocarea. Următoarea provocare. Să vedem, stai, că am multe aici. Cristian Andreea, te provoc să te machiezi urât și să stai așa cât timp durează videoclipul. Bine, o să ne machiem.
Gata, am adus aici machiaj. Am mai multe aici o cutie cu machiaj, dar bine. Eu aș prefera să mă machez ca Harley Quinn, aia de-l bătea pe Batman, știi? Măi, știi unul care e aici albastră, are Ah, da. vopsit aici albastru și aici roză și are la ochi, știți? Da. Uite, Am albastru uitați și roșu. un noua modă. Da. Bine, și ne vom machia. Voi lua cu degetul, că cu degetul iau mai bine. Măi, gata cu machiajele, că vă jucați pe urmă după ce termin eu videoclipul destul. Deci ne machiem urât. Nu ne pasă cum ne machiem. Ne machiem ca cine o fi. Da, Harley Quinn. Da. Mă machez așa pe aici. Știu, eu de obicei mă machez, dar nu prea sunt obișnuită să mă machez urât, pentru că nu mă machez eu urât, pentru că nu este o văd în casă. Da. Dacă nu dați like la asta ce fac eu acum, am terminat-o cu YouTube. Ia, să vedem noi. Așa ai zis-o încă o dată, dar... Știu, am mai zis-o încă o dată, dar acum pe bune, deci dacă m-a enervat și nu strâng măcar un like la videoclipul ăsta, Măcar unul. măcar unul, să fie clar, să fie și unul pe acolo, ia, faceți și pe aici, ca și cum am fi copii mici, cum am dat când era mică, cu pe toată fața. Cum era aia, machiajele cu alea. Zic că nu prea se vede, nu? Bă, da. Chiar nu De-abia se acum mă asortez cu cola. Da, mai la ochi. Hai să ne mai machiem. Sigur că ne mai machiem. Iau. Mă aici frumos. vede. Păcat că n-ai Mă, ruj ca albastru. Andrei, dar n-am ce să fac. Na, Păcat mi-a că dat n-ai- provocarea. O fac. Bine, stai să Păcat mai că vedem. n-ai ruj albastru. Știu. Se face... Următoarea. Stai să mai vedem ce mai luăm noi după aici. Eu pe asta. Dă-mi pe la Andrei. Eu pe asta. Îi machem urâcă, na. O să Mi-a venit. frumos. Ne faci așa aici? Te dai? O jumătate așa, jumătate așa. A, vai, Leo, ce bine că stă afară. Adică nu cred că am ghinion că stă afară. Stai că mai aveam una Jumate așa. maro. Nu, mă. Jumătate maro de asta. E același ruj, doar că... Cred. E acela, ba da, e același ruj, doar că... Diferă culori. Doar că diferă culorile. Deci. Jumătate așa, jumătate așa. O să te ștergi, nu? Ce culoare ai și tu? Sigur că da, trebuie să stau până să termină video ăsta. Da, ghinion pe mine. Adică nu. Nu, mă. Ei, stai. Hai că am aici un ruj care Biluțe. face bine să ne dăm. Stai pe unde să ne dăm. N-ai fac roșu? Ba da. Nu, da, nu vezi, e te Da. Sunt italian. Da. Vedeți ce urmă m-a machiat? Da. M-a machiat. Are și o inimă, parcă. Pune și cu Știu, asta. aia parcă are și o inimă, dar n-am cu ce să fac inima. Cu ruj. Cu de asta. Trebuie să o facem cu un Ruj. ruj. Parcă nu știu în ce parte oare, dar oare. Puteai să-l faci cu ăsta, care e foarte ruj. Da. Nu, mă! Lasă-mă așa. Bă, da, bine. Bine. Gata, am terminat-o cu machiajul pe ziua de azi, dar mi intră bine asta. Vedem de rujul ăla. Câte am eu de făcut asta și îmi place să fac asta. Îmi place. Da. Măcar rujul să-l lași. Rujul? Da, și aici am avut roșu și aici am avut maro. Și le-am făcut. Da, așa că ei să ștergi doar așa și să-l lași ochii. Și Nu, să... mă, mi las. Nu mi las, nu-mi place. E weekend, nu vreau să mă machez în weekend. Următoarea provocare. Următoarea provocare, zice să mă dau cu muștar. Deci, să mă dau cu muștar, auzi? De acord. Grosul Valentina, să mănânci muștar. Da. Să nu mă judecați dacă nu vă pronunț numele corect, pentru că acolo nu arată ce urmă asta. Da, o să-i picat. Ce fiu? Cred că e picant. Scrie picant pe el? Nu stai din tăcuți? Dulce. E dulce, scrie și mare. Dulce, vezi? E dulce. Nu-mi place orice muștar. Băgăm noi.
Ceva ce n-a reușit în viață. Nu-i bun. Decât cu puțină carne e bun. Acum am ustură și buzile. De la ruj. Mi s-a luat un pic rujul pentru că n-am. Nu că am mâncat. Trebuia să mă mai arunc să mai mănânc și pe urmă. Asta e acolo. Următoare provocare. Aldea Diana, te provoc să îmi spui care este cea mai bună prietena a ta. Cea mai bună prietena mea este Bolborița Andreea Denisa. Deci, Mirela Stoica, te provoc să ții respirația un minut. Am vorbit cu ea pe net și i-am spus că eu nu prea pot să-mi țin respirație. Și ea a spus, măcar încearcă până într-un minut să ții respirația. Și pe urmă am făcut azi și zice, cât poți tu? Și facem cât pot eu. Deci, Andrei va număra. Andrei numeri, da? Și eu. Nu, tu, Mali, am zis-o deja, da. Începând de acum. 1, 2, 3, Mai tare. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48, 46, 47, 48, 49, 30, 51, 52, 53, 56, 60. Ba nu, 57, hai. 57, 58, 59, 60. Au, mi s-a rușit nasul. Au. Gata. Deci, următoarea provocare, Fabio Iunța, să iei o căzătură cu pennyboard-ul. Acum mi-e frică să iau căzătura, dar hai să o facem. Ce filmezi eu? Că le iau eu până. Bună, am revenit. Îmi iau pennyboard-ul. Unde mi-ai pennyboard-ul? Mama, unde mi-ai pus pennyboard-ul? Bine. Asta e Sofia. Am venit, pennyboard-ul. Nu știu, o să iau curtea. Mi-e frică să fac. Da, na. Da, mai folos era dacă stăteam în fund, că fugea pennyboard-ul. Fără mine era... Hai. Trecem peste asta? Oh, mi-e frică. Dă mie, pot să fac și eu provocarea asta. Nu, mă, lasă-mă pe mine. Vreau să fac un fund dacă o fac. Și eu am să o fac Eu o să-mi fac în picioare. Te rog, Andreea, te rog. Bine, dar stai să termin eu. Deci, o să dau mai în jos, ca să puteți să mă vedeți. Ea e Mădălina. Și abonați-vă la canalul ei de YouTube. Dă sus acolo, sus acolo. Și scrie Bursuc Mădălina scrie. Bursuc, da, o cheamă Bur. O cheamă Burciu, greșeală de tipar. Îți să mai bine cu Bursuc. Nu mai poți încearcă. Serios. Serios, nu trebuie să fie o ce mare de făcut. Nu e că s-a făcut mare. Hai, mă, mai duc-mă de aici. Nu pot. Scuze provocarea ta, Fabio. Scuze, Fabio. Nu știu dacă ți-am pronunțat bine numele. Da, nu mi-a reușit. Asta. Nu mi-a reușit provocarea ta. Acum nu fac eu. Și vin. Gata? Acum e an... Nu mai diga că schendama.